Bună seara! Vă invit la ediția cu numărul 44 în cadrul programului Dăruim Renaștere și în această ediție vom vorbi despre voce și despre cursile vocale. Să vedem despre voce ce putem afla în seara asta nou. Eu am pregătit și o mică prezentare. Așa. Am să vă rog că îmi confirmă cineva că se vede bine. Ok, se vede bine? Da, se vede. Excelent. Așadar, hai să vedem vocea. Vocea, ce este vocea? În primul rând și în primul rând, vocea este cartea mea de vizită. Vocea este aspectul care despre mine spune lucruri pe care nici măcar ochii nu le pot transmite în primă instanță sau măcar fizionomia. Vocea ascunde lucruri și despre personalitatea noastră. Însă, care este adevărata mea voce? Probabil că fiecare dintre noi suntem obișnuiți și ne place vocea noastră. Însă, nu deseori rămânem surprinși să ne reascultăm în cazul acesta mesajele vocale, tocmai pentru că avem posibilitatea asta, sau înregistrările în cazul în care facem prezentări sau avem ocazia să ne reascultăm și nici măcar nu ne recunoaștem vocea, sau deseori se întâmplă să nu ne placă vocea noastră. Ca să facem un exercițiu și să vedem cum vocea noastră este auzită de către ceilalți și de noi înșine, am întâlnit la un moment dat un exercițiu prezentat de o doamnă foarte pricepută, foarte așa o enciclopedie de cunoaștere este această doamnă și a prezentat un exercițiu extrem de simplu pentru a ne vedea vocea noastră. Așadar, avem nevoie doar de 2 cărți sau de 2 reviste pe care le vom așeza în felul acesta, tocmai pentru a întrerupe canalul dintre gură și urechi. Și vom pronunța o propoziție. Aceea este vocea pe care ceilalți o aud. Am să vă rog să faceți exercițiul acesta după această prezentare și veți rămâne și voi uimiți cum eu însă am rămas când am făcut prima oară exercițiul ăsta. Și sincer vă spun că prima oară când am făcut acest lucru, mie personal nu mi-a plăcut vocea mea. Însă, vocea se poate modifica continuu. Are sens să investim timp în a ne îmbunătăți sau înfrumuseța vocea, tocmai pentru că vocea ne poate aloca posibilitatea de a ne afirma în această lume. Încă de copil suferim modificări și acum nu mă refer la modificările de voce care se propagă pe durata maturizării, ci la modificările de voce care se stabilesc în funcție de trăirile pe care le avem. Și am să vă rog să vă amintiți din copilărie cum era vocea voastră în prezența unui profesor autoritar sau acasă în prezența unui părinte autoritar și cum era vocea voastră în prezența unui părinte sau unui profesor iubitor, dulce, permisiv, blând, bun. Cu siguranță vă amintiți momente în care, în primul caz, aveați vocea tremurândă, gâtuită, poate chiar un nod în gât, cum se spune, și în al doilea caz, că nici măcar nu ați fi putut face, ați fi putut observa vocea, ci doar emoția trăită. Așadar, vocea noastră se modifică de-a lungul timpului, începând cu copilăria, aparte din punct de vedere anatomic, morfologic, da, al organismului, dar și din punct de vedere a cum trăim noi și a ce emoții avem în fiecare zi. Este foarte importantă societatea, școala, este important mediul în care ne dezvoltăm, tocmai pentru a ne asigura posibilitatea de a ne dezvolta sănătos. Și acum am să vă rog să ne gândim, să analizăm puțin vocea din perspectiva celor 5 răni emoționale. Poate mulți dintre voi știu că
emoțiile se încadrează în anumite mănunchiuri și au fost catalogate 5 răni emoționale. Așadar, o să începem cu prima imediat. Așadar, avem rănile de respingere, rana de abandon, rana de umilire, rana de trădare și rana de nedreptate. Și s-a făcut o clasificare oarecum că fiecare persoană la care se prezintă rănile acestea, evident că la o persoană nu putem spune că există o singură rană emoțională. La fiecare dintre noi, mai mult sau mai puțin, se observă că avem anumite predicții, anumite, hai să spunem, oarecare sensibilitate când vine vorba de anumite aspecte. Așadar, când este predominantă rana de respingere, vocea de regulă este febrilă și stinsă. Și gândiți-vă la oameni în viața voastră care abia reușesc să spună 2 cuvinte foarte stins și cu gura foarte închisă, da? Tocmai din emoția din spate pe care acest om o simte și din părerea personală despre sine însuși. Vom observa că, de regulă, acolo unde se probează rana de respingere, deseori persoana despre care se vorbește are tendința de a folosi cuvintele nimic a dispărea, nu e loc, fără valoare. De exemplu, deci cuvinte oarecum cu tentă negativă în majoritatea contextelor. Când vorbim despre rana de abandon, vocea este de copil, vocea plângăcioasă. Persoana în cauză se autovictimizează și cuvintele pe care le folosește cel mai des sunt de singur, absent, eu nu reușesc, renunț, îmi stau lucruri în cale. Evident că este foarte general, însă dacă ne gândim bine și vedem că într-o conversație o anumită persoană interlocutorul, folosește des cuvintele acestea în diferite contexte, iar tonul vocii este unul plângăcios, putem să o catalogăm care avea o tendință spre această particularitate. O voce miroasă, prea des miroasă, care nu și are loc oricând și oricum, denotă rana de umilire, iar cuvintele des folosite sunt demn, nedemn, mic, sunt ocupat, în sensul am de lucru, murdar. Și cuvinte cu tentă de negație și autovătămare. O voce puternică în care de obicei persoana pe care o folosește are majoritatea conversației se învârte în centru a eu, da? A persoanei întâi singular, eu pot să ai încredere în mine, știam eu, ascultă-mă, e adevărat, denotă rana de trădare. Însă, vocea seacă și rapidă, care oarecum nu reușim să ținem ritmul de multe ori, denotă că ar fi rana de nedreptate la mijloc, însă cuvintele adesea folosite sunt nu e nicio problemă, exact așa, sigur că da, mereu, niciodată, ar trebui și superlativele, des întâlnim în ziua de astăzi, super, mega, maxi și așa mai departe. Putem analiza vocea și din perspectiva a dominatului și a dominatorului. Dominatorul, de obicei, vorbește la persoana întâi singular și pune accentul pe subiect, în propoziție. Eu fac, eu spun, eu știu, eu. Dominatul însă, cel care este dominat, da, care ia această postură de persoană dornică, să nu deranjeze, să nu supere, să fie mereu de acord cu celălalt, și asta se întâmplă de obicei în relațiile de coexistență, în relațiile în relațiile apropiate, în general, de familie, unde unul este condependent și celălalt este dominator. Acolo unde dominatorul bate mereu din picior, dictează,
are vocea înaltă, are vocea deschisă, vorbește larg, tare, iar celălalt puțin, în fraze scurte, dacă se poate, doar cu adverbul da, de obicei da mai mult decât nu, iar când trebuie să folosească persoana întâi singular, devine nesigur și foarte șovăitor. Așadar, observăm că sunt mai multe tipuri de voci. Așadar, și putem spune că vocea gravă, care spune să ai auzit ce s-a întâmplat, acest tip de voce are rolul de a atrage atenția și în același timp de a pune persoanele, interlocutorii în gardă. Să fim atenți că persoanele care vorbesc adesea astfel, care au o voce mereu gravă, vor să atragă mereu atenția în jurul lor, vor să fie mereu în centrul atenției, vin mereu cu o veste nouă, vin mereu cu știu tot, povestesc despre tot. Probabil vi s-a întâmplat și la serviciu persoana care știe toate știrile, toate detaliile, care știe absolut orice despre orice. De fapt, această persoană nu face decât să atragă atenția asupra ei înșiși, acolo unde este puțină profunditate, este puțină esența acolo, este mai mult fund, fără formă și ne dăm seama că în prezența acestor oameni ne simțim de deseori fără vlagă, ne simțim obosiți. Odată ce intrăm de mai multe ori în contact, că ne vedem, căutăm să-i ocolim tocmai pentru că ne obosesc extrem. Vocile pițigăiate însă, și de obicei aceste voci sunt ale femeilor obosite, stresate, mai bine zis plictisite de viață, femeile care consideră că bărbatul trebuie să facă tot, bărbatul trebuie să aducă bani, bărbatul trebuie să întrețină familia. Sunt femeile care zic, dragă, te duci tu să duci gunoiul? Bine, dacă tot ieși, atunci ia și pâine. Cred că ați auzit deseori astfel de voci. În seara asta voi juca un rol de voci. Sper să vă stârnesc și râsul dacă vă face plăcere, însă vreau să transmit ceva. Așadar, să fim atenți la aceste voci pentru că transmit foarte multe informații despre cei cu care noi avem de-a face. Ne spun cu cine stăm de vorbă și la ce să ne așteptăm. Atunci când o persoană vorbește cu o voce înaltă, de asemenea, denotă de acolo dorința de a fi în centrul atenției. Probabil am observat la petreceri sau la întruniri sau unde este multă lume, cineva este în centrul atenției, da? Și acel cineva poate fi o persoană foarte carismatică, plăcută, care este inima grupului, însă pot fi și acele persoane care denotă autoritate, denotă o anumită conduită și au voce înaltă, povestesc răspicat, tare și doresc ca toți oamenii să se uite la ei. Aceasta vis-a-vis de o voce joasă, profundă, care denotă siguranță de sine și asigură spațiu de confort. De exemplu, când șeful vine și spune, astăzi vă doresc să vă comunic ceva. Este diferit de atunci când șeful vine și spune, astăzi doresc să vă comunic ceva. Ca și cum ceea ce dorește să ne comunice, nici măcar nu are curajul, nu se simte în confortul lui, ar vrea să treacă cât mai repede de acel aspect și nu și-l asumă. Să zicem că este vorba despre disponibilizări sau concedii anulate sau orice altceva. Din vocea cu care ne sunt comunicate aceste lucruri, noi putem să ne dăm seama câtă încredere putem avea în reprezentantul vocii, da? Și cât putem investi în acea relație. O voce mieroasă însă, prea mieroasă, care în orice context este plină de complimente, plină de
N-aș vrea să evit cuvântul lingușire, însă este cel mai potrivit, este o voce foarte înșelătoare. De regulă ar fi bine să fim atenți la astfel de voci. De obicei sunt persoanele care sunt fermecate de absolut orice în jurul lor. De viață, de copii, de mare, de soare, de haine, de orice, persoanele care folosesc mereu termenul perfect, perfect, este minunat, este minunat. Ne dăm seama că în acea conversație avem de-a face cu o stare neautentică care nu putem ști sigur dacă acest exterior care ne este prezentat într-adevăr denotă interiorul. Vocea seducătoare de obicei este folosită a femeilor care vor să obțină ceva, dar nu numai, și bărbații folosesc aceste tonuri. Însă să fim siguri că, în general, în cazul celor care își doresc parteneri, sunt vocile de care ne putem lepăda cel mai repede. Când vom auzi de la o doamnă că spune, bună, ce mai faci? E clar că doamna aceea nu este cea care dorește într-adevăr ceea ce caută bărbatul care o abordează, ci are cu totul și totul alte interese. Vocea seducătoare poate fi folosită deseori și este folosită de prezentatorii de la TV, de obicei, sau de cei care prezintă cum se zice, campaniile electorale. Când folosesc termenul bună seara pe un ton foarte apăsat, de fapt ne atrag atenția. Când aprobă absolut orice se zice, își păstrează calmul, vorbesc sacadat, vorbesc foarte siguri pe ei înșiși și denotă că totul va fi bine, totul va fi bine. Ne gândim la binele vostru. Folosesc persoana a doua plural. Noi ne gândim, noi vom face, noi vom vedea, noi vom rezolva și creează un spațiu între noi și voi, adică noi vom face pentru voi, noi vom face, voi veți fi mulțumiți, noi ne vom gândi, voi veți trage foloasele. E clar că o astfel de voce nu este tocmai de încredere și este de analizat dacă în spatele acestei voci de fapt se află ceea ce se dorește cu adevărat. Vocea plângăcioasă este de obicei, nu vorbim aici de copii, ci vorbim de adulții care încă nu își asumă ceea ce li se întâmplă. Cei care sunt supărați pe vreme, pe Doamne, pe guvern, pe scumpirea prețurilor, pe salarii, pe șef, pe colegi, pe prieteni, sunt cei care se plâng în continuu și au o voce care denotă atâta victimizare și atâta dorință de a nu-și asuma nimic, încât ne dăm seama că într-o astfel de relație vom fi cei care va trebui să facem totul. Aici, când vorbim de relații, vorbim atât de relații de familie, cât și relații colegiale, de amiciție sau de rudenie. Și într-o astfel de relație este foarte greu să ne găsim locul, pentru că vom fi mereu cei vinovați de tot, cei responsabili de toți și cei care va trebui să facă totul pentru a-i mulțumi pe ceilalți. Vocea sacadată este cea mai interesantă, acolo unde de multe ori cei care au vocea sacadată își aleg cuvintele și doresc să ascundă de fapt ceea ce simt cu adevărat. Pe de o parte, emoțiile pe care le trăiește o persoană care ține un discurs sunt de la sine înțeles, însă, pe de altă parte, intențiile pe care o persoană dorește să le expună îmbrăcate într-un anumit mod, da? Îmbrăcate într-un alt fel, sunt diferite de ceea ce se spune. Vocea sacadată are rostul de a atrage atenția și de a pune în cui răbdarea celor care ascultă, cum se zice, tocmai pentru ca să vadă la sfârșit deznodământul.
Discursurile care conțin astfel de voci, de obicei sunt discursurile care încep așa. În seara asta vom vorbi despre X subiect și v-am pregătit și o surpriză, dar care o să vă dezvăluim la sfârșit, tocmai pentru a face spectatorul interesat de a avea răbdare și de a aștepta sfârșitul, tocmai ca să poată auzi despre ce este vorba. Vocea sacadată are rolul de a prelungi această așteptare, dar în modul în care persoana nu simte nevoia să cedeze, să dispară, să iasă din web, să lase baltă totul, ci pur și simplu stă acolo și înregistrează orice informație, pentru că creierul intră în stare de ascultare, iar vocea sacadată este cea care se face auzită. Așadar, acestea sunt anumite caracteristici ale vocii, am luat așa anumite tipuri ca să ne creăm o imagine despre ce spune vocea despre noi. În spatele vocii se ascund emoțiile și trăirile de față pe care omul le trăiește sau, în general, pe care le-a acumulat de-a lungul timpului. Este bine să înțelegem că oamenii nu își modelează vocea după cum vor, de multe ori. Evident că există și posibilitatea de a ne educa vocea, însă oamenii simple nu își modelează vocea conștient, mai degrabă o fac inconștient, iar în spate se ascund programe de supraviețuire, programe de a obține confortul pe care și-l doresc. Vocea face diferența în prezentarea unei idei. Când dorim să ne prezentăm o idee, un proiect, ne-am făcut nu știu, vrem să publicăm ceva, vrem să inaugurăm ceva. Este foarte important cum prezentăm acest lucru. Dacă vom spune în genul, eu astăzi am să vă vorbesc despre voce și am să vă rog să fiți atenți. Nu cred că nimeni în cazul ăsta va acorda o atenție sau va fi interesant, tocmai pentru că chiar dacă informațiile pe care eu le pot prezenta sunt interesante, denotă din vocea mea nesiguranță de sine și ideea că abia aștept să fug de acolo, sau că ceea ce prezint nici eu însă nu cred sau nu consider că merită atenție. Însă, dacă voi spune, în seara asta voi vorbi despre voce și materialul pe care l-am pregătit pentru voi, am lucrat cu multă dedicare. Cred că este altfel. Chiar dacă emoțiile însăși mai fac ca vocea să-și schimbe inflexiunea și tonalitatea, denotă din spate dăruirea cu care omul o face. În cazul în care vedem oameni care vorbesc cu atâta facilitate, spunem că au stilul oratoricesc la ei, sau că pur și simplu dețin acest stil, să știți că acesta se poate învăța și se poate îmbunătăți oricând. Foarte mulți oameni vorbesc liber, fără nicio problemă, tocmai pentru că ori le-a fost încurajată această capacitate, ori au dorit din tot sufletul să-și o îmbunătățească ei înșini, ori au o siguranță de sine foarte bună, ori pur și simplu sunt făcuți pentru așa ceva. Să spunem că sunt făcuți în sensul că nu fac eforturi extraordinare pentru a vorbi liber. Însă, observăm de multe ori, cel puțin în cadrul media, da, prezentatori care vorbesc într-un mod pur și simplu absolut acaparator. Parcă nu, ca o dicție extrem de bună, sau cel puțin au cu adevărat o dicție extrem de bună, vorbesc cu gura destul de deschisă, în astfel încât toate vocalele să se aude bine și țin capul, da, au postura în așa fel
încât, practic, tonalitatea vocii să fie mereu la un nivel optim, astfel încât să nu fie nici prea înaltă, să fie obositor, să nu fie nici prea joasă și să fie greu de înțeles ceea ce spun. Toate acestea se învață. Majoritatea exercițiilor pentru îmbunătățirea vocii noi le-am învățat în clasele primare. Evident că atunci ni s-a spus o parte, ne-au învățat o parte, însă cei cu o dicție extrem de bună fac aceste exerciții ca și adulți. Asta se întâmplă ca și cei care cântă și au o voce extrem de bună, fac vocaliză. Cei care vor să-și îmbunătățească vocea fac exerciții prin silabisire foarte des și prin repetarea cuvintelor, repetarea silabelor, mame, mimo, mu sau pape, pipopu și așa mai departe. Cel mai greu sunet de reprodus e sunetul L, da? De aici, în momentul în care încercăm să zicem la le li lo lu, începem și după aceea este și la le li lo lu, începem să fie din ce în ce mai dificil. Eu nu m-am pregătit cu aceste sunete, vă spun sincer în seara asta, nu mă interesa aspectul ăsta, însă pentru cei care doresc să-și îmbunătățească stilul oratoricesc, să știți că există astfel de exerciții prin internetul și la îndemâna oricui. Mâine seară noi vom vorbi despre afecțiunile vocii, deci până acum am vorbit despre particularitățile vocii, anumite tipuri de voce și ce se ascunde în spatele vocii, da? De ce unii au vocea mai înaltă, de ce alții au vocea mai joasă, unii vorbesc mai tare, alții mai încet și așa mai departe, cum până acum am vorbit. Însă mâine seară vom vorbi despre afecțiuni, acum vom vorbi mâine seară vom vorbi mai mult despre partea fizică, anatomică, da, a corzilor vocale și ale vocii și vom vorbi un pic și mâine seară vom prezenta protocolul pe care noi l-am pregătit. În seara asta doar o să-l amintim. Ne putem ajuta, așa cum am spus, pentru voce, pe de o parte fizic cu exerciții, pe de cealaltă parte cu remediile naturale, așa cum grupul nostru Dăruim Renaștere v-a obișnuit. Noi ne ajutăm cu darurile naturii, mai precis cu uleiurile esențiale și am pregătit un protocol pe care l-am pus la dispoziția celor care doresc să testeze pentru prima oară uleiurile esențiale. Așadar, într-o sticluță de 5 ml am adăugat 5 picături de clary sage, 3 picături de clary sage, 3 picături de melaleuca și 5 picături de copaiba. Iar într-o sticluță micuță de 1 ml și la acestea am completat cu ulei purtător, ulei de cocos, până s-a umplut sticluța. Iar într-o sticluță mică de 1 ml am pus 10 picături de ungurt și 10 picături de majoran. Aici nu am adăugat ulei purtător și 5 capsule vegetale. Pentru cei care doresc să probeze protocolul, blendul se consiliază a fi folosit măcar de 3-4 ori pe zi, în cazul în care vocea suferă modificări despre care vom vorbi mâine și ne dăm seama că vine la pachet și cu simptome, cu dureri, cu înțepături și așa mai departe. Pe zona interesată, adică pe zona faringelui și a laringelui, iar și pe tălpi, posibil și pe tălpi, pentru că pe tălpi se află cei mai mulți centri energetici ai corpului nostru și de acolo moleculele de ulei esențial, cu atât mai mult sunt absorbite, intră în fluxul prin porii pielii, intră în fluxul sanguinic și de acolo ajunge în fiecare parte și celula corpului nostru. În schimb, de sticluța de 1 ml, unde am amestecat ungardul și majoramul, vom picura în cele 5 capsule vegetale câte 4 picături și vom lua o capsulă în fiecare zi cu un pic de apă în cele 5 zile de testare. Protocolul este conceput tocmai pentru a da posibilitatea celor care încă nu cunosc uleiurile esențiale să vadă cum acționează acestea, atât din punct de vedere fizic, dar și emoțional, iar 5 zile este
suficient ca să ne dăm seama că uleiurile esențiale cu adevărat rup bariera frecvenței joase pe care ne aflăm atunci când ne încearcă fel de provocări fizice, da? Atunci când suntem bolnavi sau când avem anumite simptome, organismul nostru și se duce pe și mintea, evident, în același timp, se duce pe o frecvență joasă. Cu cât stăm mai mult acolo, cu atât vindecarea va fi mai greu. Uleiurile au rolul de a ridica această frecvență, tocmai pentru că ele sunt extrase din plante, pentru că sunt organisme vii și ne ajută să ne întoarcem pe frecvența unde însănătoșirea se produce. Aceasta a fost prezentarea din seara aceasta. Eu vă rog cu mare drag dacă aveți întrebări. Noi suntem aici.